Iarna era întoi, iar pădurea adormise aproape toată. Ariciul, se plimba prin luminiș, bucurându-se de liniștea înghețată, când a auzit ceva complet neașteptat. Hapciu! Un strănut atât de puternic încât a scuturat zăpada din copaci și l-a aruncat pe Ari înapoi cu 3 pași. Ce a fost asta? A pufnit Ariciul, tremurând. A urmat un alt sunet. Un mormăit, profund, somnoros. Ari a ridicat privirea. În fața lui era un urs uriaș, cu ochii roșii de oboseală, care stătea cu fundul pe zăpadă și își freca botul. Scuze, m-am trezit. Nu mai pot dormi deloc, s-a plâns ursul. Ari a clipit rapid. Dar e hibernare. Tu ar trebui să dormi până la primăvară. Știu, dar cine poate dormi când îți curge nasul? Te mănâncă blana și tot un culcușul meu scârție. Am încercat să adorm de 10 ori. Nici n-am reușit să sfărăi, Ariciul a oftat. Ei bine, dacă tu nu dormi, nu doarme nici pădurea, se pare. Ursul a ridicat capul ca un pui vinovat. Mă ajuți? Ari și-a rotit ochii, dar înăuntru era milă. Hai, arată-mi culcușul tău. Culcușul ursului era un dezastru. De asta nu dormi, zise Ari indignat. Ai crengi groase, gheață pe pereți și un con de brad în pernă. Serios? Asta era mormăi ursul rușinat. Ari a bătut din picior. Mergi după mușchi moale. Mult eu repar restul. Ursul a plecat să caute mușchi, dar s-a întors cu o bucată de scoarță, 3 pietre și un ciorap rătăcit. Astea nu-s mușchi, dar arătau moi. Ari a izbucnit. Ursule, dacă ai pune energie în găsit mușchi cât pui în scuze, dormeai deja. Până la urmă, cu ajutorul unor veverițe indignate și al unei familii de iepuri foarte organizați, au adunat o grămadă mare de mușchi pufos, au astupat toate crăpăturile, au aranjat culcușul și au făcut chiar și o mică intrare în formă de semicerc. Ursul s-a întins și a închis ochii. Oh, ok, cred că vine somnul. Ari și animalele au pășit tiptil afară, fericiți. Dar chiar atunci... Hapciu! Un strănut final, cât o furtună. Ari s-a întors exasperat. Ce mai e acum? Ursul a ridicat o lăbuță rușinată și a arătat spre nas. Cred că sunt alergic la mușchi. Ari și animalele au izbucnit în râs. Perfect, a zis Ari. Atunci dormi cu tine, nu în mușchi. Hai afară, mai facem o încercare. Și-au refăcut culcușul a 3-a oară, cu frunze uscate aduse de iepuri și pene adunate de bufnițe. De data asta ursul a țipit, în sfârșit. Ari s-a uitat la el zâmbind obosit. Noapte bună, uriașule, ai reușit. Ursul, deja aproape adormit, a murmurat. Ari, ești cel mai bun doctor de somn pe care l-a avut vreodată pădurea. Și în câteva clipe, sfărăitul lui a început domol, adânc, plin, perfect. Pădurea, în sfârșit, a adormit din nou.